Hai drăbă băi și bine v-am găsit la un nou episod de pe canal. Poate cunoașteți background-ul de pe ecranul vostru. Poate cunoașteți acești doi infractori. Poate cunoașteți aceste pistole. Și da, suntem pe CS16. Și am zis, de dragul nostalgiei, pentru că mă jucam o grămadă când eram copil jocul ăsta, am zis să jucăm primele 5 minute, dar nu moare mă, primele 5 minute de CS16. Și poate vă place. Apropo, vă mulțumesc foarte mult de susținerea voastră la la videoclipul cu upgrade-ul meu la PC. Am la momentul actual 150 de views și foarte multe comentarii de bine și vă pup și vă iubesc. Suntem pe ia, uite cum mă pune să aleg. Hai că iau AK 2. Nu știu ce mapă e asta, nu prea cunosc mapa asta, dar îmi pare Dust sau nu știu ce fuck it, dar am murit. Băi frate, băi, dar nu pot să mă joc. Deci eu vorbesc, dar eu nu mă joc. De idiot. Ia uitați câte lume e. Nu știu ce server e, am intrat Iași. The fuck? Am intrat pe Iași. Ai. Bun. Nu știu ce mapă e, dar nici nu-mi pare cunoscută mapa asta. Am vrut doar să mă joc CS. Mortul nu. Lăsați-mi în comentarii ce vreți. Vă place și gaming-ul, vă place și vlogul. Vreți să fac amestecat așa, cât un episod așa, cât... Eu mie îmi place gaming-ul, sincer. Dar mi-ar place să vă fac episod de capul meu. Fugit. Ia, m-am băgat în tunel. Bă, cum dracu m-a văzut ăla, mă? Ia uitați-vă la el. Îmi fură bomba. Lua-te-ar dracu să te iei. What? Îmi fură bomba. Bro, what are you talking about, man? Pe ce lăsați-mi în comentarii pe ce server vreți să joc. Pentru că... Bă, ce Oh! Bă, dar nu înțelegi nimic din serverul ăsta. Lăsați-mi în comentarii servere pe care să intru pe CS16. Intră. Mi-a luat flash. Omoară-l! L-am omorât! L-am omorât! Fuck yeah! Ia uzi-i! Ia uite-l, ia uite-l! Mort! Bă! Ăla e de-al meu, mă? Eu nu știu cum joc după boxe. Mort! Fuck, bă, mi-a venit și din spate și din față. Dar ce e asta, bă, că vă dau în judecată? Fiți atenți ce mi pușcă acum. Tu vă domniecat. Ieși afară, bă. Nu te ascunde. Mă, nu mai mă joc, bă. Nu mai mă joc, bă. Bă, de ce ai răgâi, mă? Pardon. Pardon, bă. Mă duc peste ei. Ia uitați-vă. Uite-l, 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 uite-l. De ce nu moare, bă? De ce nu moare? Ai fost ucis? Mână stângă 1, picior stâng 2. Ce Ia, ce-i dă ăsta, ia. Counter terrorist vin. Iară, mă. Ce-ți-vă dracu, mă? Dar care nu-i da meu? Terrorist vin, am câștigat și eu. Rația-i dracu să fiți. E purul îl cheamă pe ăla, fiți atenți. E purul. Simon drop the bomb, auzi. Auzi, bă. Auzi, mă, al dracu, mă. De ce a dat drumul la bombă, mă, pe jos? Auzi, sparge dracu și din ceramică. Nu se mai fabrică. Da, fraților, și cam atât a fost cu video ăsta. Cam scurt, dar mie mi-a plăcut să fac o serie de cele 5 minute pe CS16. Poate voi reuși pe viitor și pe CSGO și pe CS2. Vom vedea. Eu am fost Frosty, nu uitați de like, share, subscribe, să râdeți, să zâmbiți, să toate chestiile. Și noi ne revedem data viitoare. Ciao!